anul 2000, când am început lucru cu cel 300 de hectare, noi am avut 4 tractoare din fosta gospodărie, ele erau într-o stare deplorabilă, vechi. Ultimii ani nu se mai procura tehnică în gospodărie, știm care era situația din gospodării. Practic, dintre acele tractoare care le-am luat nu mai sunt, acele tractoare noi le-am întors. Cum le-am întors? O parte le-au luat cotașii care au dorit, o parte au fost realizate și banii întorși la proprietari. La moment avem tractoarele care sunt a societății, avem 9 tractoare. Le-ați cumpărat? Da, le-am cumpărat în viață, avem cât 15 ani de când activăm, așa. Un tractor în 2 ani îl luăm. Am început, cândva era 4800 și astăzi a ajuns la 24 și ceva, dacă vorbim de MTZ. Dacă vorbim dolari, euro. Dar dacă vorbim de tractoare mai puternice, cum este T150, ca alte, de cele de import nu avem, că nu ne ajung bani, deci la jur de 1.000.000 costă. Tractoarele sunt din Belorusia și Ucraina, nu avem niciun tractor care, zicem că modern, dacă să zicem așa, de import din Uniunea Europeană sau Statele Unite, întinde și am vrea să avem așa tehnică, dar încă nu ne permitem, că nu ne ajunge buzunarul. În ceea ce privește agregate, zicem că sămănători, cultivatoare, plug și așa mai departe, diferite. Tot mai multe le luăm, de acum începem să luăm mai moderne, fie din Italia, fie din Germania, fie din... Adică v-ați orientat și pe piața... Da, utilajele agricole totuși sunt mult mai moderne, mai bune și așa mai departe, cu toate că și costă.